Hello, dear Santa, I'm writing to you. I know how you're busy, but what else can I do? I'm not a little boy or a girl, but a father of two in this crazy old world. Angie, our youngest, she's only eight. Her mother and I, we were staying up late. She asked us to come and sit down on her bed. She took a deep breath, then here's what she said. A secret I promise to keep, but I need to tell you before I can sleep. Michael and Daniel, some children at school, they say there's no Santa and that I am a fool. Hiding where they could see, who put their gifts under their Christmas tree. The fireplace burning with a flickering light, and lit up the room they were watching. Chimney, one night at the door, a familiar shape came walking the floor. His coat was red and his beard was in white. Bună, dragilor, și bine ați venit la Vlogmas ziua 10. Astăzi o să fie un vlog altfel, nu o să mă vedeți la față, pentru că ceasul este vreo 4:10, dacă vedeți acolo. Am muncit până la ora asta de azi de dimineață și nu arăt prea bine, ziceți că sunt călcată de tren, arăt groaznic și nu vreau să-mi arăt fața așa să vă speriați de mine. Vreau să le pun, să mă pun să le fac fetelor cina. Da, cina, că durează cam vreo oră. Și am ales să fac la Thermomix pui cremos cu chorizo pasta. Paste cu pui cremos și chorizo. Gata, așa bine. Doar că eu nu am chorizo și nu o să folosesc chorizo. O să avem nevoie de usturoi, ceapă, ulei de măsline, chorizo pe care eu nu o să-l folosesc, roasted red peppers, eu nu am. Și nu știu ce o să fac, nu știu dacă să pun peppers normal sau nu știu, vedem cum este rețeta, că nici n-am citit-o. Apă pentru paste, pe care pastele o să le fierb în prealabil. Sare, paprika dulce, piept de pui, double cream, paste și pepper. Da, ia să vedem. Mamă, câte calorii. Opa, ce-am făcut? Am ieșit. Și da, asta o să fac acum. Stați să pun aici 6 porții pentru că o să vrea și soțul. Am văzut că mi-ați scris că la unele rețete merge, dar la altele nu merge să selectez câte porții. Deci vine deja mai mult aici. Bun, haideți că mă apuc de treabă. I've been keeping my eyes
Christmas night. Why don't we make your Christmas, my Christmas, our Christmas? Why don't we make your Christmas, my Christmas, our Christmas? Don't you think that the holiday should be Așa a ieșit sosul. O să aștept până se fierb pastele. Cred că sunt cam multe, nu știu. Am pus acolo 6 porții, dar când am pus pastele, parcă mi s-au părut cam multe și au și fiert. Și parcă s-au dublat așa. Aștept să se fiarbă, iar apoi o să le mixez într-un bol mai mare. Îmi place că nu m-a pus să fierb la Thermomix pastele. Cei care aveți Thermomix, din nou, dacă s-ar săriți în ajutorul meu, vă rog, atunci când fac paste, mie mi se pare că nu se fierb pastele destul de bine și dacă las timpul mai mult, de exemplu 12 minute să fierb pastele, am încercat să las și mai mult, dar pastele rămân tot nefierte, dar se sfărâmă. Nu știu exact cum să vă explic. Și acolo îmi place că s-a făcut sosul la el și eu pastele le-am fiert în prealabil. O să gust una, să văd, da, cred că sunt fierte. Așa au ieșit pastele. Din câte ați văzut, eu am pus ardei din acesta, s-a muiat un pic, dar tot a rămas așa crunchy. Cu siguranță acela copt ar fi dat un gust superb acestor paste. Nu știu exact ce s-a întâmplat, pentru că noi mâncam mereu aveam cât un borcan din acela în casă, dar acum s-a întâmplat să rămânem fără. Le-am pus fetițelor acum la răcit. Eu am mai pus și un pic de parmezan la sfârșit. O să-mi pun și eu și presărăm parmezan deasupra, dar au ieșit delicioase. Ia uite cât de mult am ca Catalea. Bravo, Catalea! Wanna go eat all like me? Ea e mai micuță. Au fost bune? Bravo! Bune, Ana? Facem băiță apoi? Yeah. Da. Băiță? Băiță. Wash your hair? Yeah, wash your hair. Bath time. Mine mergem la party? Da? Does Daya's birthday? Da. I like apples, strawberry and melon. Da? Pregătesc fetițele de băiță. Catalea își pune niște spumă acolo. Să facă spumă. Da, este 7 ceasul. Nu știu ce o să mai apuc să mai filmez astăzi. Știu sigur că nu am filmat suficient. Nu știu, văd ce mai fac până de seară, până când mă pun la somn, dacă nu... Mami, e cum am ales? Da? Bubble. Ba, s-a făcut. Dacă nu, o să mai continui și mâine și o să lipesc 2 vloguri. N-am ce să fac.
Le-am făcut la fetițe baie. Pe Ana deja am pus-o la somn și Catalea a vrut ca să pornesc camera să o filmez când sare. Așa mi-a zis că nu trece la somn până nu o filmez când sare. Gata, mami? Mulțumită? Nu? Păi? I don't want to sleep. I want to wait for Dad. Mami, nu se poate. I want to wait for him. Dar, mami, dar mâine te duci la nursery. Mâine mergi la nursery și la Darius birthday. But you know, I was always before. Da, muncă grea de lămurire acum. Am adormit ghizele. Să vedem pentru cât timp doarme Catalea fără mine. Și acum vreau să fac niște rulouri, tot așa, pentru că mâine suntem la facultate și să apucăm să mâncăm ceva dimineață. Știu că nu este foarte sănătos, știu că am dat-o în bară cu dieta mea din nou, dar ai, vedem noi ce se va întâmpla din luna ianuarie. Cert e că n-am pus nimic până acum, surprinzător. În unele zile am avut grijă ce mănânc, în unele zile nu prea am avut grijă. Bun, și vreau să fac rulouri cu pui, șuncă, ce aveți voi, și cașcaval. Vreau să-i duc și unei prietene la facultate mâine să mănânce și ea. Și tot mai bine, aveam acest aluat, v-am zis eu, l-aveam în congelator și vreau acum să folosesc cam tot ce am prin congelator să-l... Cum să vă zic eu, să-l golesc, pentru că o să primim pachet din țară. Stați că acum am văzut cum e trepiedul ăsta. Așa. Pentru că o să primim pachet din țară și o să avem nevoie de spațiu. Bun, deci aveți nevoie de un aluat din acela de patiserie. Dacă nu mi-ați urmărit clipul anterior, când am mai făcut saleuri tot cu același aluat, eu l-am cumpărat de la Tesco, dar găsiți peste tot. Aveți nevoie de cremă de brânză pe care o să o întindem pe aluat. Se aude camera pe fundal. Camera Catalei, pe Alana o am pe telefon. Da, Alana, ea nu prea se trezește. Catalea e cea cu trezitul. De aia nici nu intru să-mi fac duș. Aștept să vină Costi de la muncă și o să intru atunci să-mi fac, sper că să nu mai adorm, că trebuie să-mi fac duș. Astăzi a fost o zi foarte nebună și foarte aglomerată, dar am trecut cu bine peste. Bun, și am întins așa pe foaia aceasta, pe aluatul acesta de patiserie. Apoi mai aveți nevoie de șuncă presată, piept de pui, nu știu, ce vă place vouă. Eu am aici niște piept de pui afumat, oare? Pe acolo. Nu mai știu de care era, cert e că e de la Tesco. Și îl punem așa, îl facem strat. Așa, și mai pun și partea asta de jos. Să știți că m-am spălat pe mâini înainte. Să nu existe discuții că nu m-am spălat pe mâini. M-am spălat pe mâini, mereu mă spăl. Mai și tușesc. Mai supără și o măsea. Au venit toate la mine de acum. Parcă a știut să am la fix câte feliuțe îmi trebuie. Așa, acum presărăm cașcaval. Eu v-am mai zis, acest cașcaval mie îmi place cel mai mult, e preferatul meu, nu știu, și acesta, și acela la, cum se numește, la așa mare, de poți să tai tu din el. Și punem așa cașcaval. Dacă aveți feliuțe de cașcaval, puteți să puneți feliuțe, dar mie mi-e mai ușor așa, că pot să rulez mai bine. Așa. Uniform.
formizez un pic. Acesta este o gustare rapidă. Merge foarte bine și pentru, cum îl numiți voi, pentru aperitiv. Așa, și acum dintr-o parte încercăm să rulăm cât de bine putem și cât de strâns putem. Eu am făcut și pentru aperitiv această rulată și chiar s-a mâncat foarte, foarte bine. Nu mai știu la ce am făcut, cred că de Crăciun. Oare Crăciunul trecut? Nu mai țin minte. Pe acolo, pe undeva. Și acum încercați să o rulați cât de strâns puteți voi. Cu rulatul e cam greu, dar ne dăm silința.